Bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Granny. Această blestemată bunicuță care ne pune și ne face belele într-una. Astăzi o să încerc totuși să fac și eu ceva mai ca lumea și... o rotiță. Ce face rotița asta? Ok. Și o să încerc să termin și eu jocul, bine. O să încerc, nu o să-mi iasă sigur. Dar nu uitați să apăsați și voi butonul de like la acest video pentru mai multe episoade din Granny și poate reușim astăzi să-l și terminăm, deși nu mă îndoiesc. Ok. Aici văd că am luat o rotiță. Rotița asta nu știu unde să o pun. Ok, e ce avem eu? Păi ești prost? Nu m-a văzut! Ok, bunicuță nenorocită ce ești. De ce nu m-ai văzut? Aoleu. Ia să vedem. Ia, ascunde sigur ceva aici. Și acum cum fac să tai asta? Ah, de aici. Și ea sigur o să vină acum. Perfect. Cu cheia asta nu știu unde ne putem duce, dar vedem acum. Ia să vedem. Aici ce am găsit? Stai că am dat drop din greșeală la asta. Nu, stai că trebuia să apăs pe cât din nou. Așa. Dar ce te fac eu cu cheia asta? Aia e că eu nu știu ce fac itemele, că asta mă enervează pe mine în jocul ăsta, că nu știu ce fac. Că dacă aș ști, aș fi mult mai șmecher. Da, aici la cotețul câinelui ce avem? A playhouse key. Ok. Ia să vedem, să mergem mai sus. A închis ușa în roada. Mergem în cealaltă parte și să vedem. Acum... N-am găsit și eu un tutorial să mă arate pas cu pas cum se termină jocul ăsta, pentru că este un joc destul de greuț, așa știi, o leacă. Dar sperăm că facem noi ceva. Aici, ok. Hopa. Și m-a luat. Dar m-a luat cam repede. Totuși, ziua a doua. Hai mă, hai, trește-te din pat. E păcat că ai la dispoziție doar 5 zile. Dar am văzut că la unii le dau itemele din prima, cum ar veni. A închis ușa în roada. Ia să vedem acum, să așteptăm să vină bunicuța. Hai, hai bunicuță, știu, am o barbă foarte mare, îmi cer scuze. Bunicuța asta. Trebuie să o tranquilizăm odată. Și odată. Ia să vedem, ne aude sau nu ne aude. Hai bunicuțo. Vii să ne dai și nou drumul de aici. Hopa. Ce se întâmplă, doctore? A?
Bă, mă bucur foarte mult că vă place acest joc, adică nu mi se pare un joc de groază, mi se pare mai mult un joc de strategie, v-am mai zis. Slendrina, într-adevăr, este un joc mai greu și mai de groază. Hai, mă, hai, bunicuțu, că abia te miști. Și vreau să ziceți dacă doriți să încerci și Grandpa, acel joc. Ia se uite stânga-dreapta în situație, sigur că da, și considerent. A pus aici capcana și uia. Ia să vedem pe aici ce se mai ascunde. Poate găsim ceva pe aici, din câte știu. Ia, aici ce avem? Ok, hai să plecăm de aici, că o să vină nebuna. E bine că nu poate intra aici. What? Tidi! Ia uzo. Sigur e pe aici. Sigur e pe aici. Dar cu Teddy ăsta ce fac eu aici? Deci văd că am descoperit foarte multe lucruri. Moftică că ea vine foarte greu la acțiune, știi? Asta unde duce, că am uitat. Tu că era aici bugul ăla. Oh, fuck. Vino încoa dacă ai tu pe-o, hai. Te uiți tu, te uiți, noroado. Am nici nu știi unde te uiți. Hai, fugi înapoi sus. Așa, așa, fii fată cu minte, fii o bunicuță cu minte. Cum ești tu de obicei? Hop, acolo ceva lucește. Bă, dar oare putem să ne uităm sub rochei? Ar fi mișto. Să ne uităm sub rochea bunicuței. Ce se află sub rochea bunicuței? Ok, hai că am făcut puțină gălăgie acolo. Vreau numai să mai găsesc niște lucruri. Că acum îmi dau seama de ce le era tranquilizant. Ok, vreau să știu cum deblochez mai multe lucruri. Adică am văzut cheile alea cum arată, dar nu știu unde le găsesc, știi? Și asta nu-mi place mie, că nu știu unde să le găsesc. Băi, e cam greu, adică trebuie să stai foarte mult în jocul ăsta, știi? Trebuie să stai foarte mult după ea. După bunicuța asta. A pus aici o capcană, n-am cum să o mai duc pe scările ăștia, din păcate. Dar să sperăm că nu vom cădea în plasa ei. Ai, să-mi bat piciorul. A căzut ăla de la raftul ăla, am puțit. Hai, bunicuțu, hai. Unde ești? E o nesimțită bunicuța asta.
Hai să vedem. Aici nimic încă. A pus ea capcana aia repede acolo, ce mă enervează proasta. Nu știu unde să... Opa. Cu ciocanul știu că ne ducem să spargem aia la ușă. Iar ușa să vină aici. Nici nu mai știu cu ce am dat jos acum, dar mă rog. Adică, cred că am dat eu cu ceva jos. Că s-a auzit tronc. Clic, poc! Bă, da, până vine bunica asta, te trec toți fiorii, să zic așa. Ah. Da, am pus-o. Acum am pus-o clar. Dar cu Ted ăla nu știu, trebuie să-mi dau seama ce pot să fac. Ia să vedem acum. Bă, da-s dobitoc, bă, uit mereu, uit, apă space. Nesimțit-o. Pleacă de aici. Ce știu, proastă, aș dobru singur ăștia. Ți-am mai zis, când filmezi, să tași din gură, băule. Așa, ia să vedem. Hai mă, hai, iar te mă apreci să te mai pui pe gânduri. Aici sigur se află ceva. Iar a pus capcan aici. Da, și m-a luat. De ce ești proastă? Bă, nu știu, fraților, deci mă enervează grav. Nu știu, vreau să spuneți voi cum să fac și ce să fac mai exact. Că mi-a zis, dar unii spuneați într-un fel, alții într-un fel. Iarăși reclame de ăștia idiote. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like pentru mai multe videouri cu Granny. Facem ceva pe reclame. Că nu-mi place, frate, că la alții mă uită pe videouri și le găsesc imediat lucrurile. Eu nu le găsesc și nu înțeleg de ce. Hai, v-am pupat, pa, pa, pa.